Hei, bun, dragii mei, și astăzi vreau să vă arăt toată colecția mea de la ouă, de la ouările Kinder pe care le-am mâncat și de la Skittles, doar unul am, becul. Și dacă vreți să facem schimburi, acum am ăștia doi, ăsta și ăsta, mai am o ștampilă, am ăsta nu pot, ăsta dacă îmi dați voi de la colecția asta și ăsta îl mai iau, pot să-l mai dau pentru că mai am încă o dată ștampila asta, ăsta, poi și Skittles-ul ăsta, fata asta cântăreață și fata asta de la oul cel mare. Mai face schimbă cu ea dacă vreți. Așa. Și stai să vă mai arăt. Puteți să primiți și bomba cea extremă de fluier. Dar cine vrea să primească bomba asta, de unde am balonele astea sau ăsta, nu le-am de la o petrecere și ăsta. Și cine vrea să aibă bomba asta, cu care puteți să faceți orice vreți cu ea, trebuie să ajungeți să aveți toată colecția asta și să faceți schimburi. Eu sunt din România, Oradea. Eu sunt din Oradea și cine vrea din Oradea să-mi dea asta, mai ales pe toate astea, eu vreau să vă spun, ne întâlnim sau în prima, lângă școala Ghibu, acolo este asta. Și acolo putem să ne întâlnim în fața la Bodia, va fi acolo Bodia, așa. Și acolo eu pe mine o să mă vedeți numai după masa. Și o să facem schimburi. Și o să facem și partea a doua dacă vreți. Pa!